În acest videoclip o să vă arăt cum să curățați uscătorul de la Dyson. Ce? Da, cum ați auzit foarte bine. Fiecare uscător marca Dyson vine cu un filtru care trebuie curățat pentru nu a avea probleme. Ce probleme o să mă întrebați? Păi, haideți să vă spun. În primul și în primul rând, dacă nu-l curățați la timp, puterea uscătorului nu va mai fi la fel. De aceea este foarte important să-l curățați. O scurtă introducere: dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, nu uitați să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu, m-ar ajuta foarte mult. Bun, haideți să trecem la treabă. Este foarte ușor de curățat. O să mă întrebați cât de des îl curăți. Păi, îl curăț în fiecare zi înainte de a începe programul, deoarece este foarte important pentru a menține filtrul curat. În același timp, uscătorul va avea aceeași putere. Un alt aspect ce vreau să vă spun: dacă simțiți că uscătorul vostru, chiar dacă ați curățat filtrul, nu mai are aceeași putere, sunt persoane autorizate care vă desfac uscătorul și îl desfac și îl curăță în interior. Este același proces atunci când vă duceți cu calculatorul sau laptopul vostru pentru a-l curăța, iar apoi veți avea aceeași putere. Haideți să trecem la treabă. După cum vedeți, aveți două cercuri. Tot ce trebuie să faceți, să rotiți către stânga, iar apoi trageți în jos. Acesta este filtrul și, după cum vedeți, în zona aceasta se adună firele de păr. Acestea sunt firele de păr care s-au adunat într-o zi. După cum v-am spus, eu îl curăț în fiecare zi. Bun, ce trebuie să faceți? Nu recomand curățarea acestui filtru cu peria sau pămătoful. Recomand să-l curățați cu un prosop sau cu un șervet, dar uscat. Bun, eu o să folosesc un prosop. Și tot ce trebuie să fac este să apuc acest filtru și să rotesc. Efectiv îl curăț. După cum vedeți, părul a rămas pe prosop. Curăț foarte bine. După ce l-am terminat de curățat, vin înapoi cu acest protector al filtrului și am grijă că acest semn roșu să vină aici, iar apoi învârt către dreapta. Cam asta a fost. Aveți grijă să nu forțați foarte tare acest protector al filtrului, deoarece este foarte sensibil și se poate rupe acea clemă. Acum l-am pus la loc, este ca și nou, este curățat. Acest proces îl fac în fiecare zi înainte de a începe lucrul. Este foarte important pentru mine, deoarece vreau ca uscătorul meu să fie într-o stare foarte bună și să-i prelungesc durata de viață. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă aveți întrebări, nu uitați să lăsați în comentarii. Dacă v-a plăcut sau dacă vă place în continuare tot ceea ce fac, aș aprecia foarte mult să dați un like, un share sau să vă abonați aici la canalul meu. Stați aproape!